smiling like a. Bun găsit la un episod, eu sunt Marius Duminica. Astăzi vom filma Pixel Strike 3D, o joacă puțin mai diferită față de Counter-Strike, doar că mi s-a părut mai interesantă și am zis să o încercăm. Deci, da, dacă vreți să fiu un prieten imediat, dacă vreți să mă adăugați, poate voi face un meci cu abonații. Idul meu este acesta, puteți să-l vedeți pe ecran. Ok? Deci, da, până când m-am mai jucat o leacă în joaca asta, sunt la nivelul 3. Ok, deci vreau să încercăm pentru prima dată cu training, după asta vom face online. Deci eu vreau tare Santa Workshop. E interesant. La bancă, ok, o să alegem banca și vom alege modul Team Deathmatch. Deci da, hai o să fim 4-5 pentru că nu e așa de greu. Vom pune banc și acum difficult. Să încercăm normal? Eu spun hai mai întâi easy, în următorul episod vom încerca normal. O să dau puțin mai tare, sper că se aude foarte bine. Ok, ne pregătim de primul meci. Da, vedeți, mi-am mai cumpărat o armă. Bine. Deci are o grafică jocul ăsta. Efectiv e super. Și nici nu trebuie, adică mulți megabyte. Joaca asta rulează foarte bine pe calculator. Ea este și pe telefon. Dar eu o prefer pe calculator, are mai bună grafică. Nu lăguiește ca pe telefon. Bă, da, chiar sunteți noob, nu vedeți că este așa de... Ok, o să mergem prin vent. În joaca asta, ca și în Counter-Strike, e foarte bine să stai ascuns, adică să te pui așa în colțul tău și să n-ai treabă cu alții. Cred că la mine netul sau nu știu ce, dar văd că îi se mișcă foarte greu. Nu știu. Ok, vom merge mai departe. Bă, frate, nu. Stai. Hai, sus, mergem, ok. Deci așa a fost primul meu meci în harta asta și o leacă m-am deprins. Ok. Deci acum tot ce trebuie să facem este să facem mai mult scor de echipa noastră. Toată lumea cred că s-a jucat Team Deathmatch. Mai sunt și alții care nu s-au jucat. Poate sunt și alți oameni care nu se joacă PvP, dar mi-mi place foarte mult. În joaca asta avem și niște, cum se numesc, minigame-uri. De exemplu, Squid Game este parcurs. Eu parcurs mă joc și sunt o leacă profesionist. Nu mai am gloanțe. Bine, vom schimba arma, nu e problema. Deci da, așa e pe easy. Vă recomand joaca, e gratis pe Steam, apropo, ca și Counter-Strike, numai că decât să te joci Counter-Strike cu grafica mare, mai bine ți instalezi joaca asta, nu ai nicio problemă cu ea. Rulează foarte bine de pe orice PC, chiar și de pe un Windows 7. Eu, de exemplu, joc de pe Windows 10 și mă rulează ca pe Counter-Strike, sincer să vă spun, grafică mai rău, adică mai greu rulează, dar jocul acesta chiar îmi place foarte mult, cum încă și motion blur-ul, foarte interesant, ceea ce în Counter-Strike nu este. Deci da, are foarte multe plusuri joaca asta față de Counter-Strike. Și ce am vrut să vă mai spun, da, deci apropo cu seria de Counter-Strike nu vom mai face, din păcate, chiar dacă am promis că ne vom juca, îmi pare foarte rău. Dar seria de Counter-Strike nu va mai fi, gata, s-a încheiat. Ultimul episod a fost, vom face deja cu Pixel Strike. Văd că și pentru voi e mai ușor, rulează mai bine, înțelegeți și voi. Deci da, mai avem un meniu de jucat. Ok, 10 XP. Nu pot să cred. Și acum tot ce ne-a mai rămas este... Nu, fraților, deci efectiv. Am pierdut, nu e nimic. Numai un kill am avut. Așa. Deci eu din toată echipa mea cred că am făcut cele mai multe. Văd că am tocmai 12 kill-uri. Ok. Este. Deci vă recomand joaca, este și pe Play Store gratis.
băieții chiar s-au străduit să o facă pe calculator, au făcut-o din ce în ce mai bine. Pe telefon, dacă o vezi, da, îți pare că joc simplă, mai bine te joci Pixel Gun, dar eu o recomand. Chiar dacă are niște laguri pe telefon, pe calculator rulează destul de bine și chiar îmi place joaca. Și să nu mai spun că e gratis. Adică, na, merită să fie gratis după cum e făcută, dar oricum mie îmi place. Și sincer să vă spun, aș da $1 pe ea. Dacă ar fi, aș da $1. Normal. Pentru că după graficele care le are și după mișcare, e clar că aș da $1 pentru ea. Și încă câte moduri are, poți să te joci și Battle Royale, ceea ce e mult mai bun decât la Fortnite. Ok, fraților. Nu știu de cât timp jucăm, deja acum facem ultimul kill și fugim. Ok. Ok. Mai avem încă 8 secunde. Hai. Fac ultimul kill. Este. Am câștigat, fraților. Deci nu o să mai fac ca în CSGO, deodată ne jucăm online, fără nicio treabă. Battle Royale în episodul viitor, dacă vreți vrea, și minigame-urile tot așa. Ok. Haideți să jucăm Free for All. Să vedem câte kill-uri voi face și cum se va primi. Vom mai juca, voi mai face levele. Și sper să câștig dead match-ul cât mai repede și să ne jucăm și online cu dead match-uri. Dead match-uri mai scurt, eu cu engleza nu prea știu să o pronunț, tot ce știu doar. O să-mi iau normal, noob. Hai, o să iau normal, să încercăm și cu arma aceasta. Nu că am văzut-o la el, dar vreau să încerc o leacă și cu arma asta, de mult n-am mai folosit-o. Păi, frate, deci, efectiv, foarte... O să-mi iau înapoi pro. Deci nu prea sunt așa de priceput online, de atâta și nu vreau să prea ne jucăm online. Pur și simplu, câteodată în joaca asta este așa, nimerești în meciuri cool, nimerești în meciuri pro. Deci aici nu înțelegi, singur te... Înțelegeți, joaca asta e așa de afurisită la online, încât te dă unde vrei, adică nici măcar nu te întreabă, dar indiferent de grafici, eu cred că playerii sunt de vină, știu prea multe. N-am nimic cu ea, îmi place doar că online este foarte greu. Câteodată se nimeresc meciuri ușoare, câteodată grele. Deci da, nu vă spărați, fraților, eu vreau cam să ies din online, adică nu vă interesa nici vouă. O să încercăm alt meci să intrăm. Eu zic să încercăm alt meci și să vedem, poate ne va pica ceva ușor, nici chiar atât de greu, adică ați văzut și voi, acolo erau pro player. Hai că joaca asta e normală, accept. Trebuie să găsești un meci normal. Vedeți? Ați văzut? Ok, deci pot spun în joaca asta că sunt playeri de seama mea, adică... Da, ați văzut? Nici bine, nici rău, sunt playeri de seama mea în joaca asta. Wow, 150 XP, chiar foarte bine. Mi-am luat revanșa? Nu, frate, nu. De unde am știut că o să apară? Mai bine decât în joaca precedentă. Deci da, v-am spus, în joaca asta nimerești ori cu pro player, ori cu normal, ori cu noob. Cel mai bine când nimerești de inteligența ta, adică de IQ-ul tău, cum se pricepe la joaca asta, pentru că așa te antrenezi mai corect, nu când te joci cu pro player. Așa se antrenează mai corect. Ne-au aruncat, cred, cu un flash grenade, nu știu cu ce ne-au aruncat. Ha, negă. Neg, fug. Este. Să nu vă gândiți că am spus cuvântul urât. Neg am spus, prosta. Neg, ați înțeles? N-am spus cuvântul rău rasist. Nu sunt cu rasismul eu sunt om bun. Așa. Iară.
Iar ea... Nu, frate, deci ăsta are ceva cu mine, vă spun normal. Are ceva cu mine. Ăsta de pe a doilea loc, are ceva cu mine, dar nu înțeleg ce. Are ceva cu mine, dar tot nu înțeleg ce are. Vine tot din spatele meu și tot mă atacă, nu înțeleg ce-i fac eu lui ea, de mă atacă în halul ăsta. L-am văzut, cred că a sărit geamul. N-a vrut să-l înving. Nu, frate, l-am văzut. E prea de tot, frate. Îmi pare rău. Nu, bro, nu, da, bă, hai să o luăm la baltă. Nu, serios. Da, fraților, deci cam așa este online. Da, e rage o grămadă. E mai interesant când te joci cu boții, dar n-ai ce faci, trebuie să te antrenezi ca să devii nu știu cine, să te ia în echipa lor. Băi, deci ăsta are ceva cu mine, vă spun efectiv. Ia uitați, de mă câta oară mă omoară, nu serios, el ceva vrid la mine, n-am înțeleg și. Dacă îl vedeți pe playerul ăsta, vă rog frumos, dați-i bani, pentru că ucide același om de o grămadă de ori. N-are ce face în joaca asta. De mă câta oară m-a omorât. Eu cu dânsul n-am nică de el, are ceva cu mine, sigur. Deci eu sunt aici sniper, o să-i sniperez pe tăți. Pot să arunc o grenadă dacă nu mi-e greu. Ok, am văzut pe cineva că e acolo. Nu, băi, ai serios, deși tu pe primul loc, după și mai omorât de o Bro, te rog, nu, bro, nu. Ok, deci am dat defeat, principal că am primit XP, da, am trecut cu voi la level 4, ceea ce e foarte bine. Ok, deci nu știu de cât timp filmez. Ok, fraților, deci cam atât cu acest episod, ne-am jucat de 2 ori, sper să vă placă. Deci da, joaca asta este foarte interesantă. Eu cred că merită de jucat și să încercăm. Ok, deci văd că am primit și niște cutii. O să le deschidem în următorul episod. Bine, dar fraților, vă mulțumesc mult pentru atenție. Am fost Marius Duminica și ne vedem într-un nou episod. La revedere!